Bine m-a găsit, sunt Cătă. Astăzi să vă prezint un nou joc. Se numit Lego Star Wars The Yoda Chronicles. Cred că știți jocul, unii, alții nu prea, dar nu e problemă. Așa, opa, Mihai să joc, fratele meu să joacă Minecraft pe telefonul celălalt, pe telefonul meu de fapt, mă joc pe telefonul lui. Și asta jucăm cu The Dark Side, jucăm cu Darth Vader. Nu, Mihai? Da. Bun, să începem jocul. În cetatea împărătească Cătă se joacă pe telefon. Bun, ăsta e Darth Vader. Făcea, m-a ratat, fraiere. Deci nu l-a nimerit pe ăla, de exemplu. Aici trebuie să-i nimerești pe toți inamicii tăi. Și să aduni holocroni. Să aduni holocroni, vedeți cât scrie acolo. Și... Sunt felul de... Da, bine, Mihai. Sunt diferite, sunt tot felul de... cum ar fi cu nave, cu soldați, cu stormtrooperii, nu poți fi decât dacă treadeți cuvintele. Ăsta după mine. Și asta mă enervează că e cam greu să... Uite-te mă la ei. Uite cum l-omor eu pe el. Deci, uitați la ei. Uite, dar uitați că merge puțin sacadat. Aia tot, dar nu. Jocul are un gameplay foarte tare. Deci... Jocul e așa Minecraft. Da, Mihai. Jocul ăsta e foarte amuzant. Câteodată. Vedeți că ne distrus pe ăștia. Pentru mine, nu știu, pentru voi. Și îmi place cum umblă Darth Vader și asta e amuzant. Zic că imediat o să ir, sigur. Tacea! Da, problema e că merge cam sacatat și tocmai de aia nu pot să nimeresc foarte bine pe ăștia. No, uitați că am murit. Bun. Deci am murit în primul nivel. Dar nu-i problemă că acum jucăm cu Grievous. Văd. Oh, da, multe saburi. Săbii, Mihai. Sabii. Iertați pe fratele meu care are doar 3 ani. Nici nu mai știu câți ani are. Oh, din prima. Nu se poate. Să jucăm cu asta. Uitați ce trebuie să facem. Nu pot să omor vaca asta din grădină. Da, dai pace. Nu, dacă nu poți să omori. Joacă cum se joacă cu nava asta de război. Uite ce mă enervează ăștia cum să bagă în fața mea. Opa, acolo trebuie să trag. Da, ce mă enervează. Mort. Mort. Poți să mă zici la pe telefonul tău. Joacă-te, dar eu nu mai am. Zici că joacă-te, dar nu mai am. Bun, deci ăștia mă enervează că nu mă dar. Uite pe ăla ne-am dat eu să mor. Că mă enervează. De fapt nu știu dacă mă enervează sau nu. Mor aici, că mi se duc. Tu mă joc ăla cu... Joacă-te ce vrei tu. Ăla cu... Cu Bainboard. Skateboard. Joacă-te la cu skateboard. Lasă să joace pe ce. Am pierdut. Da, bun, nume. Ieșim puțin și jucăm cu cei buni. Și o să joc cu ăla, cum îi zice, nu mai știu cum îi zice, n-am mai văzut Lego Star Wars de nu știu când. Nu sunt nici acolo. Dar joacă-te ce vrei tu, am zis. Nu, de acum acolo mai să după armele lor. Ciao. Oh my god, n-am style. Bătă. Uite cum arăturatează fraierii ăștia. Și pac, luat. Mihai, dă mai încet, te rog. Să filmez. Nu știu dacă l-au auzit pe fratele meu, dar cred că l-au auzit cel mai sigur. Pa, mort. Ciao. Deja l-a ratat pe ăla și am dat cu propriul lui. Ăla-i.
Trebuie să fac și un episod de gaming pe la Lego, dar nu cred că nu am deja cu telefonul ăsta. După cum știați, asta nu-i telefonul meu, după cum trebuie să știți deja, după cât am spus. O, mai am o viață și mor aici. Deci, deja devine enervant. Deci am pierdut atâtea nivele. Opa, Gangnam Style. Deci dacă mor acum, câștig sau mor, tot o să închei episodul. Sa, fraiere. Unde tare să mă vadă pe Facebook. Ce? Să mă vadă pe Facebook. Ce Facebook? Mă mănânc dulciurile tare. Du-te, mă. Dar tu de unde mai știi și de Facebook? Bun, se pare că nu mor. Poate o să câștig. Sau poate nu. Dar ce-mi place locul ăsta. Oi. Vrează că... Ai, fix aici, mă, dă! Mor. Să fugi, ăla-i. Dați-mi, bă, viață careva de aici. Sunt mort! Aproape, la bunul meu, cam atâta cu episodul de astăzi. Ne vedem în următorul episod și nu uitați să dați un like și să vă abonați. Adică abonați-vă dacă v-a plăcut. Dați un subscribe. La revedere!